Hai să vedem cum a ajuns cartea asta, scrisă de Hannah Arendt în 1951, să se vândă ca pâinea caldă în SUA în 2016, după acest moment. CNN projects Donald Trump wins the presidency. Imediat după prima alegere a lui Trump, oamenii au dat buzna în librăriile din SUA ca să cumpere Originile totalitarismului. Ediția asta a fost publicată de Penguin în 2017, taman pentru că edițiile precedente erau sold out. Și v-am arătat o ediție în engleză pentru că nu mi-am permis să o cumpăr pe cea în română, care e de 4 ori mai scumpă, pentru că și la noi s-au epuizat tirajele. Cum se face, deci, că o astfel de carte, care nu e tocmai Harry Potter sau 12 reguli de viață a lui Jordan Peterson, devine bestseller în zilele noastre? Ce o face pe Arendt atât de relevantă și azi și de ce ne amintim de ea ori de câte ori trecem printr-o criză politică majoră? Pentru că dacă petreceți și voi, așa cum petrec și eu, rușinos de mult timp online, nu se poate să nu fi dat în toți acești ani plini de crize politice peste tot felul de citate din Hannah Arendt, de obicei acompaniate de poza asta, sau alte poze cu ea fumând. Așadar, hai să vedem de ce e gândirea Hannah Arendt atât de actuală și mai ales ce înseamnă să gândești profund, pornind nu de la teorii și concepte politice abstracte, ci de la experiența trăită. Toată lumea vrea o bucată din Hannah Arendt, după cum aflăm din acest articol. Liberalii, pentru că o mare parte din gândirea ei politică s-a învârtit în jurul conceptului de libertate. Stângiștii, pentru că a înfruntat mereu puterea. Conservatorii, pentru că nu a fost niciodată atrasă de socialism. Bine, poate nu de ideologie, dar de oameni cu simpatii socialiste, am putea spune totuși că da. A fost căsătorită timp de 35 de ani cu Heinrich Blücher, fost membru al Partidului Comunist German. În apărarea lui, sau a ei, Blücher s-a descris mereu ca un anarhist incurabil. Apoi, ce mai avem? Feministele și feminiștii, pentru că era o femeie încrezătoare în forțele proprii și care nu s-a lăsat intimidată de lumea asta a filozofiei dominată de bărbați. Conspiraționiștii, pentru că Arendt credea că politica nu ar trebui să dea întâietate științei când vine vorba de luat decizii. Prietenii Israelului, pentru că își amintesc de activismul ei sionist. Criticii Israelului, pentru că rezonează cu perioada de după activismul sionist, când a devenit critică cu privire la statul Israel. Influencerii, pentru că citatele din ea dau bine pe Instagram. Și youtuberii pasionați de filozofie, pentru că nu ai foarte multe opțiuni când vine vorba de filozofi pe val. Iar Arendt e cu siguranță mult mai cunoscută și mai influentă azi decât a fost în timpul vieții. Nu că i-ar fi păsat de asta. Wenn ich ganz ehrlich sprechen soll, dann wenn ich arbeite, bin ich an Werkhoff nicht interessiert. În celebrul interviu televizat din 1964, Günter Gauss o întreabă dacă își dorește să obțină o influență puternică cu lucrările ei, dacă o preocupă efectele scrierilor ei asupra celorlalți. Iar ea îi răspunde că asta e o întrebare masculină. Bărbații își doresc întotdeauna să aibă o influență puternică. Ea își dorește altceva, și anume să înțeleagă. Iar dacă oamenii care o citesc ajung să înțeleagă lucrurile așa cum le-a înțeles ea, asta da, îi dă o satisfacție, o face să se simtă acasă, printre semeni. O perspectivă revigorantă, aș spune, având în vedere că social media ne-a cam convins pe toți că nu e așa. Că cel mai important e cât de multă lume reușești să influențezi cu postările și videourile tale, sau cât de mult reușești să produci. În orice caz, nu cât de responsabil și profund gândești înainte de a posta ceva. Iar asta poate și pentru că am ajuns să vedem și să numim ce facem în acest mediu producere de conținut. Content creation. Ceva ce sună a lucru. Lucrurile sunt produse de obicei. Sau, dacă ne gândim la conținutul din social media ca la ceva ce oamenii consumă, am putea spune chiar că e vorba de muncă. Mai ales că mulți oameni ajung să trăiască din asta. Numai că Arendt nu cred că ar fi considerat ce facem noi aici nici muncă, nici lucru. În condiția umană, ea vorbește despre aceste 3 categorii de activități. 3 dimensiuni fundamentale ale vieții umane. Munca, lucrul și acțiunea. Munca e ce ne ajută să punem o pâine pe masă la sfârșitul zilei, ceva ce facem recurent și care ne ajută să supraviețuim. Lucrul ne permite să creăm și să populăm lumea în care trăim cu scaune, mese, poduri, clădiri, produse care continuă să existe independent de oameni. Iar asta ne oferă de obicei ceva mai multă satisfacție decât munca, pentru că rezultatul lucrului durează mai mult. Nu e ceva consumabil ca rezultatul muncii. E ceva ce lăsăm în urma noastră, ceva ce ne supraviețuiește de multe ori. Nici munca,
nici lucrul însă nu sunt intim legate de cine suntem. Doar acțiunea e cea care reușește să arate potențialul infinit din fiecare ființă umană. Iar discursul, ce-mi doresc să cred că fac eu aici, e o formă de acțiune care ne aduce în fața celorlalți cu toate diferențele noastre. Acțiunea corespunde pluralității umane și dimensiunii noastre politice. Acum, poate vă întrebați, de ce și-a bătut Arendt capul cu aceste distincții? Sau hai să o lăsăm pe Arendt. De ce ne-am bate noi capul cu aceste distincții, mai ales că sunt și atât de greu de făcut în zilele noastre? Amestecăm mereu borcanele. Ei bine, motivul pentru care Arendt a insistat asupra acestor categorii e acela că a văzut pe propria piele ce se întâmplă când regimurile totalitare reduc oamenii la statutul de lucrători sau de muncitori. Când acțiunea devine irelevantă sau imposibilă, pentru că oamenii sunt izolați. Dacă oamenii sunt doar muncitori sau lucrători, dacă sunt reduși la dimensiunea lor economică, sunt mult mai ușor de subordonat nevoilor statului sau făcuți inutili. Și nu e nevoie să ne uităm la regimurile totalitare despre care vorbește Arendt ca să înțelegem pericolul despre care vorbește ea, deși ar ajuta să facem și asta. Ne putem uita însă la cum vorbim azi despre revoluția AI și despre înlocuirea oamenilor de tot felul de tool-uri AI. Să spunem că ne numărăm printre cei care vor fi direct afectați, care își vor pierde sau care și-au pierdut deja locul de muncă din cauza inteligenței artificiale. Dacă tot ce contează despre noi e ce facem sau ce muncim, dacă suntem reduși la dimensiunea asta, atunci da, sigur, putem spune că AI-ul ne poate înlocui sau face inutili, irelevanți. Dar noi nu suntem doar asta. Și pentru că avem și dimensiunea asta a acțiunii, încă o mai avem, sper, putem să acționăm și să luăm atitudine, să luptăm pentru protecție socială, să venim cu inițiative, cu legi care să ne apere de efectele negative ale tehnologiilor. Nu suntem doar muncitori sau doar lucrători. Suntem ființe politice care pot acționa împreună pentru a ieși chiar și din cele mai întunecate vremuri. Sau cel puțin asta crede Arendt, că avem scânteia asta în noi și că trebuie să protejăm acțiunea cu orice preț, pentru că doar prin ea ne putem arăta unicitatea și ne putem salva când alții vor să ne reducă la un numitor comun, să ne transforme într-o masă omogenă ușor de manipulat, condus sau chiar eliminat din societate. Dar cum arată o viață plină de acțiune? Hannah Arendt s-a născut în Linden în 1906, într-o familie laică și progresistă de evrei de naționalitate germană. A fost foarte apropiată de mama ei, care a crescut-o mai mult singură, pentru că tatăl Hannah a murit când ea avea doar 7 ani. Mama ei o descria în jurnal ca un copil luminos, care citea orice îi pica în mână. Știți voi, genul acela de copil care la 14 ani îl citea pe Platon ca să-l înțeleagă pe Aristotel, pe Aristotel ca să-l înțeleagă pe Kant ca să-l înțeleagă pe Hegel și Marx și tot așa. Întotdeauna am știut că voi studia filozofia. Îl citeam pe Kant. Vă puteți întreba de ce îl citeam pe Kant. Pentru mine problema se punea fie să studiez filozofie, fie să mă nec. Așa că a ales să studieze filozofia, cu specializare dublă în teologie și greacă veche, la Universitatea din Berlin, după care s-a mutat la Universitatea Philips din Marburg, unde l-a cunoscut pe Martin Heidegger, cu care, da, a și avut o relație romantică care s-a încheiat în 1929, când Arendt s-a căsătorit cu Günther Anders. Heidegger era în acel moment un profesor celebru, renumit mai ales pentru faptul că reușea să învețe pe studenții săi cum să gândească. Așa i-a atras în jurul lui și pe Herbert Marcuse, Leo Strauss, Hans-Georg Gadamer și mulți alții. Mulți alții care, ca și Hannah Arendt, au fost în cele din urmă profund dezamăgiți de Martin Heidegger când acesta a aderat în 1933 la Partidul Nazist. Până la dezamăgire și fuga ei din Germania, Arendt a dobândit însă niște instrumente filozofice puternice și care se văd la lucru în toate scrierile ei. Cu toate astea, ea a respins în repetate rânduri eticheta de filozofă. S-a considerat mai degrabă teoreticiană politică. Nu s-a considerat niciodată ca făcând parte din cercul filozofilor. Iar asta nu pentru că nu s-ar fi considerat capabilă de gândire filozofică, ci pentru că filozofia, spunea ea, se află într-o permanentă tensiune cu politicul. Iar ea își dorea să înțeleagă politica, să se poată uita la politic cu un ochi eliberat de filozofie. De asta și evita să folosească expresia de filozofie politică, pentru că era mult prea încărcată de tradiție.
Pentru Arendt, mult mai importante decât teoriile și conceptele filozofice abstracte sunt acțiunile care țin de experiența trăită și care trebuie să rămână punctele noastre de reper atunci când vrem să înțelegem realitatea din jurul nostru. Iar ea chiar a făcut asta. A folosit propriile experiențe, multe și complicate, ca să înțeleagă epoca pe care o traversează. Viața ei a coincis cu marile catastrofe ale secolului 20. Fascism, comunism, al doilea război mondial, Holocaust, Războiul Rece. Ai fi tentat să zici, auzind toate astea, că e o lume pe care nu mai ai cum să o înțelegi. O lume din care mai bine fugi. Hannah Arendt credea însă contrariul, că trebuie să fii complet prezent. De altfel, prima ediție a cărții Originile totalitarismului se deschide cu acest citat din Karl Jaspers. Să nu cazi pradă trecutului și nici viitorului. Important este să fii cu totul prezent. Singurul mod în care te poți apăra de provocările și realitățile dure ale lumii în care trăiești este să încerci să le înțelegi cât poți tu de bine și pe cât posibil din timp. Arendt a prevăzut venirea la puterea naziștilor cu ani înainte să devină evident pentru cei mai mulți analiști politici. Așa a început să-și ajute prietenii sioniști și să cerceteze propaganda antisemită. În 1933 era deja implicată intens în activitatea unor organizații antinaziste, motiv pentru care a și fost reținută de Gestapo pentru activitatea ei de documentare a propagandei naziste. A fost ținută în arest timp de 8 zile, după care a scăpat pentru că s-a împrietenit cu gardianul pe care l-a descris mai apoi ca fiind încântător. După acest moment, a decis să părăsească Germania. A ajuns în Paris, de unde a încercat să-i ajute pe tinerii evrei să ajungă în Palestina. Tot în Paris și-a cunoscut și dragostea vieții ei, Heinrich Blücher, cu care s-a căsătorit în 1940 și a rămas căsătorită până la sfârșitul vieții ei. În 1937, pe când era încă la Paris, a pierdut cetățenia germană și a devenit cetățean apatrid, o experiență pe care o descrie în mai multe lucrări. Iar în 1940 a mai avut de trecut un hop. Autoritățile franceze au strâns la oaltă dușmanii străini, adică refugiați evrei din Germania, și i-au trimis în lagăre de internare. Wir wurden zu einer Art von neuen Menschenwesen, die von ihren Feinden in Konzentrationslager und von ihren Freunden in Internierungslager gesteckt wurden. Așa a ajuns și Arendt, fără soț, în Gürs, un lagăr din sudul Franței, din care a reușit să evadeze când naziștii au invadat Franța. A fugit apoi în Portugalia și de aici mai departe, în 1941, împreună cu soțul ei, în Statele Unite, cu ajutorul unor vize ilegale pe care le-a obținut de la Varian Fry. Câteva luni mai târziu, a obținut o viză și pentru mama ei, Marta. Arendt a ajuns în SUA la 35 de ani știind foarte puțină engleză. A avut noroc însă de mulți prieteni care au ajutat-o și a recuperat rapid. A învățat repede limba și a început să scrie din nou. La început articole pentru tot felul de periodice locale și organizații evreiești, iar mai apoi cărți care au făcut-o cunoscută ca una dintre cele mai influente teoreticiene politice ale secolului 20. Germana a rămas mereu însă limba ei de suflet, limba în care știa poezii pe de rost și totodată limba în care a insistat să-și rescrie lucrările. Un lucru mai puțin cunoscut e faptul că mai toate cărțile ei există atât în engleză cât și în germană ca variante originale, scrise de Hannah Arendt, nu traduceri. Așa s-a întâmplat și cu Originile totalitarismului. Asta e cartea care a făcut-o faimoasă pe Arendt peste noapte. Nu faimoasă în sensul în care înțelegem azi, grație social media, care ne-a cam distorsionat percepția, dar în orice caz suficient de cunoscută încât să nu fie refuzată de The New Yorker atunci când le-a propus să relateze pentru ei procesul liderului nazist Adolf Eichmann. Asta s-a întâmplat însă abia în 1961. Să revenim la anul 1944, când Arendt le-a scris celor de la Houghton Mifflin Press despre ideea unei cărți, The Elements of Shame, Antisemitism, Imperialism, Racism. Aceasta e cartea care s-a transformat în cele din urmă în Originile totalitarismului. După ce a primit acordul editurii, au urmat 4 ani de scris intens și de schimbări. Arendt și-a schimbat părerea nu doar legat de titlu, ci și de conținut și scop, astfel încât spre final a devenit o carte despre totalitarism și despre modul în care guvernele totalitare au câștigat puterea. Cartea a fost publicată în 1951 și a fost recunoscută imediat ca o contribuție majoră la studierea totalitarismului. Mai toate cărțile scrise de Arendt ne provoacă să ne uităm altfel, să gândim altfel ceva ce credeam de la sine înțeles. De asta, mai toate au și stârnit controverse de-a lungul timpului. Originile totalitarismului, de exemplu,
ne zguduie percepția asta comună, potrivit căreia succesul regimurilor totalitare se datorează oamenilor profund ideologizați. Supusul ideal al dominației totalitare nu este nici nazistul convins, nici comunistul convins, ci oamenii pentru care deosebirea dintre fapt și ficțiune, adică realitatea experienței, și deosebirea dintre adevărat și fals, adică criteriile gândirii, nu mai există. Iar dacă acest citat v-a făcut să vă gândiți la ce se întâmplă cu AI-ul, sau mai bine zis la ce efect are AI-ul asupra capacității noastre de a face astfel de distincții, felicitări! Ați identificat deja un alt motiv pentru care e atât de actuală gândirea Hannah Arendt. Și am să vă las aici o recomandare de video care adresează chiar amenințarea asta a manipulării via inteligență artificială și legătura dintre AI și criza polarizării politice. Motivul pentru care AI-ul ne pune în fața unei provocări mai mari decât, să zicem, manipulările și dezinformările cu care suntem obișnuiți deja din social media, este acela că de data asta, manipularea se poate petrece departe de ochii publicului, în privat. Manipulările și dezinformările care apar într-o conversație de-a noastră privată cu ChatGPT nu mai ajung în spațiul public, unde pot fi demontate. Asta mi se pare teza cea mai importantă din acest video, pe care chiar cred că ar trebui să-l vedem. Dar să revenim totuși la Hannah Arendt și la prăbușirea criteriilor gândirii despre care vorbește ea, nu cea din contextul AI. Cum se întâmplă asta? Cum ajung oamenii să nu mai facă aceste distincții? O condiție pentru această prăbușire a gândirii și a realității comune, aflăm tot din originile totalitarismului, este singurătatea. Moment în care ar trebui să ne sune iar o alarmă în creier. Știu că e o discuție complicată, care ar trebui purtată cu mai multe nuanțe decât un articol cu titlu alarmist, dar cu un lucru cred că putem fi cu toții de acord în acest punct. Și anume că mediul online nu ne satisface nevoia de conexiune autentică cu cei din jur. Și nici măcar noul nostru prieten ChatGPT nu poate face asta. Mimează grija și sprijinul de care avem de fapt nevoie și care vine doar din conexiuni reale și profunde, cu ființe dotate cu conștiință. În moment în care poate veți spune, ok, asta e valabil pentru ChatGPT, care nu are conștiință. Dar de ce nu putem crea aceste conexiuni cu oamenii din online? Cu mine, de exemplu. Părerea mea și totodată motivul pentru care nu am să încerc vreodată să par prietena voastră e acela că nu avem cum să cunoaștem un om prin intermediul unei imagini curatoriate. Nu am cum să fiu prietena voastră în acest spațiu și nimeni nu poate fi aici un prieten adevărat, deși mulți încearcă să mimeze asta în acest spațiu, împărtășind cu voi tot felul de lucruri din sfera privată sau folosind expresii precum dragilor sau fraților. Cu toate astea, ce vedem aici e doar ce lăsăm să se vadă. Nu am să fiu niciodată suficient de vulnerabilă în acest mediu încât să mă puteți cunoaște cu adevărat, încât să putem crea genul acela de conexiuni despre care vorbește Arendt. Și mai cred și că e periculos să ne mințim reciproc că avem cum, pentru că ne distrage de la oportunitățile reale de a clădi astfel de relații și ne poate crea iluzia că avem parte de acele conexiuni, care necesită, de fapt, mult mai mult efort decât câteva comentarii sau câteva pagini de text. Și avem nevoie de conexiuni puternice. Căci totalitarismul, spune Arendt, apare când oamenii nu mai au conexiuni unii cu alții. În modul acesta se naște o narațiune care pretinde să explice de ce sunt oamenii nefericiți. Așa se instaurează conducerea din interior. Înainte de a câștiga puterea politică, totalitarismul câștigă mințile oamenilor, care sunt prea fragile în singurătatea lor ca să-i reziste. Iar în momentul în care ajunge la putere, scopul lui ultim este să facă din ființele omenești niște ființe inutile. Iar asta se întâmplă în mai multe etape. În primă fază, oamenii își pierd casele, comunitățile, textura socială în care s-au născut și care le-a permis să-și găsească un loc în lume. Unul pe care să-l numească acasă. Ce e lipsit de precedent în totalitarism însă nu este pierderea acestui acasă, ci imposibilitatea de a mai găsi un alt loc pe care să-l numească așa. Pentru că ce urmează este pierderea protecției guvernului și odată cu asta a oricărei protecții. Pe românește am putea spune că anumiți oameni devin ai nimănui. Nimeni nu-i mai revendică, nimeni nu se mai luptă pentru drepturile lor. Arendt spune că asta se întâmplă când națiunea și naționalismul triumfă asupra statului și protecției legale. Și sunt câteva semne care anunță acest triumf. De exemplu, faptul că începem să auzim în jurul nostru întrebări legate de
cine sunt adevărații membri ai unei națiuni, care persoane care trăiesc pe un teritoriu delimitat pot fi considerate cetățeni care merită drepturi legale și care trebuie excluse ca non-cetățeni. În cazul nazismului, cine sunt germanii adevărați și cine nu. De asta ar trebui să ni se ridice părul pe mâini, nici de cum să ne entuziasmăm când auzim oameni, politicieni de regulă, vorbind despre români adevărați. Și nu doar pe la noi auzim asta. True Frenchmen, true Poles, true Hungarians, true Americans. Ce se subînțelege dintr-un astfel de discurs e că doar aceste categorii merită protecția statului, iar tocmai lipsirea asta de protecția statului a fost experiența evreilor în timpul nazismului. Când Hitler a venit la putere, au fost adoptate o mulțime de legi care i-au deposedat pe evrei de tot felul de drepturi legale, nu doar de case. Richard Bernstein spune că mulți oameni se declară astăzi șocați de politicile naziștilor, fără să-și dea seama că multe țări, în vremurile noastre, au politici similare. În ciuda creșterii numărului de ONG-uri și organizații internaționale preocupate de refugiați și drepturile omului, națiunile suverane își apără încă dreptul absolut de a determina cine poate fi și cine nu acceptat ca refugiat. Singura soluție a fost crearea de și mai multe centre de refugiați, milioane de oameni pentru care asta e singura țară pe care lumea le oferă. Astăzi avem milioane de persoane, mult mai multe decât erau când scria Arendt Originile totalitarismului, care trăiesc în astfel de tabere, cu puține speranțe că vor mai găsi vreodată una casă sau măcar o țară care să-i găzduiască. Aproape fiecare eveniment politic din ultima 100 de ani a dus la multiplicarea categoriilor de refugiați. Așadar, un alt motiv important pentru care Arendt este atât de actual astăzi este acela că se numără printre primele teoreticiene politice care au vorbit despre statutul de a fi refugiat și întrebările dificile pe care le ridică acest statut, întrebări despre drepturi inalienabile și despre drepturile omului. Și a făcut asta nu doar în originile totalitarismului. Cu mult înainte, în We Refugees, un eseu publicat în 1943, Arendt descrie ce înseamnă să fii refugiat și să fii aruncat în afara legii, despre anxietatea nesfârșită și absurditatea acestei condiții în care nu mai aparții de o comunitate care să te poată proteja. Comunitatea europeană, mai scrie Arendt în acest eseu, s-a destrămat în momentul în care a permis ca cei mai vulnerabili membri ai ei să fie excluși și persecutați. Înainte ca evreii să-și piardă dreptul la viață, așadar, și-au pierdut dreptul la drepturi. Naziștii au început exterminarea evreilor prin privarea lor de statut legal, prin transformarea lor în cetățeni de mâna a doua și ruperea lor de restul lumii, în ghetouri și lagăre. Iar înainte de a da drumul la camerele de gazare, s-au asigurat că nicio țară nu-i va revendica. Nimic din ce am descris până acum nu e atât de străin, din păcate, de realitatea pe care încercăm cu disperare să o ignorăm în zilele noastre. Multiplicarea categoriilor de cetățeni de mâna a doua se desfășoară sub ochii noștri și e exploatată de politicieni de extremă dreapta. Lecția pe care ne-o lasă Arendt, una din multele importante, este aceea că nu scăpăm niciodată de pericolul gândirii totalitare. Regimurile se prăbușesc, în cele din urmă, nu și tentația însă de a căuta soluții totalitare, adică de a căuta să persecutăm și să excludem categorii întregi de oameni din societate sub pretextul că asta e soluția la suferința socială sau economică. Iar responsabilitatea politică de a rezista acestei tentații ne revine tuturor, pentru că instaurarea răului nu e marca vreunui geniu diabolic, ci mai degrabă a incapacității de a gândi. Asta e sintagma care a făcut-o pe Arendt nu doar cunoscută în timpul vieții ei, ci și extrem de urâtă. Sintagma care a făcut-o să piardă prieteni de o viață și care i-a adus atât critici aspre, cât și un cerc de admiratori, mai ales în SUA și Germania. Mai târziu, după moartea ei însă, situația s-a schimbat radical. Cărțile ei au fost traduse în 10 de limbi, ceea ce a făcut și ca interesul pentru gândirea ei să crească și să depășească această controversă. Dar ce e atât de controversat la banalitatea răului? Recunosc că atunci când am citit Eichmann la Ierusalim, raport asupra banalității răului, prin anul 3 de facultate, cred, nu am înțeles de ce a prins atâtea spirite. Dacă ați citit-o și voi și vă aflați într-o situație similară acum sau vreți pur și simplu să înțelegeți mai bine contextul, vă recomand acest film, cu precizarea că nu e tocmai un film excelent. Povestea e spusă bine, contextul e explicat pe îndelete și de asta vi-l și recomand, dar din când în când se rupe vraja.
din cauza unor actori mai slabi și a unui dialog post-sincron nereușit. Eu zic totuși că merită o șansă, mai ales dacă vreți să înțelegeți mai bine intensitatea furorii create de această carte. O carte care a apărut în 1963 în 5 părți, adică în 5 articole, în celebra revistă The New Yorker. În 1960, Otto Adolf Eichmann, un locotenent colonel nazist care a făcut parte din conducerea SS, a fost capturat într-o suburbie a Buenos Airesului. Argentina devenise, după terminarea celui de-al doilea război mondial, o țară de refugiu a criminalilor naziști. Unii naziști au reușit să scape, Eichmann însă nu. A fost capturat acolo de un comando al Mossadului cu sprijinul medicului anestezist de origine română, Iona Ilian, care i-a administrat un somnifer pentru a putea fi transportat cu avionul spre Israel. Odată ajuns aici, a fost adus în fața justiției la Tribunalul Districtual din Ierusalim, iar vestea s-a răspândit imediat peste tot în lume. Când a aflat Arendt că Eichmann a fost capturat și că va urma să fie judecat pentru crime de război și crime împotriva umanității, le-a propus celor de la The New Yorker să meargă acolo și să relateze pentru ei procesul. Arendt era în acel moment una dintre cele mai cunoscute și respectate teoreticiene politice ale totalitarismului, așa că William Shawn, editorul revistei la acel moment, a acceptat imediat propunerea. Când a ajuns în Ierusalim, Arendt se aștepta să vadă un monstru în fața sălii de judecată. Eichmann nu i s-a părut însă deloc demonic, nici mânat de vreo ideologie extremistă, ci un personaj cât se poate de banal, care vorbea numai în clișee și justifica mereu acțiunile ca un simplu funcționar public care își îndeplinea sarcinile de serviciu. Nimic mai mult. Pentru fiecare dintre cele 15 capete de acuzare a pledat nevinovat în sensul acuzației aduse. Așa a luat naștere, în mintea Hannah Arendt, ideea de banalitate a răului. Idee care a fost dezvoltată și argumentată în cele 5 articole scrise pentru The New Yorker. Prin banalitate, Arendt nu se referea la acțiunile lui Eichmann, ci la faptul că el era un om banal, mediocru, lipsit de gândire, iar descrierea asta a lui i-a făcut pe mulți să o acuze pe Arendt că trivializează uciderea milioanelor de evrei din timpul Holocaustului. Imediat după publicarea primului articol, a început să primească scrisori agresive și chiar amenințări. Unii membri din comunitatea evrească au încercat inclusiv să oprească publicarea cărții, iar ea a fost numită A Self-Hating Jew, pentru că a inclus în relatările ei și rolul pe care l-au jucat liderii evrei care au colaborat cu naziștii. The New Yorker a rămas alături de Arendt pe tot parcursul acestor atacuri și a încercat pe cât posibil să o apere. Controversa a continuat însă să polarizeze opinia publică până la sfârșitul vieții ei. Acum, trebuie spus și că stilul ei direct și adesea ironic nu a ajutat. Mai mult decât atât, după cum scrie și Bernstein, anumite afirmații ale ei pot fi considerate irresponsabile. De exemplu, momentul în care, dorind să sublinieze probabil rolul liderilor evrei, spune că dacă evreii ar fi fost cu adevărat neorganizați, fără lideri, numărul victimelor ar fi fost mult mai mic. Nu avea cum să știe asta. Și nu a ajutat-o nici faptul că nu a vorbit despre rolul liderilor care au preferat să se sinucidă decât să colaboreze vreodată cu un nazist. Există așadar și critici valide care pot fi aduse Hannah Arendt cu privire la această relatare. Alte critici însă, mai ales cele care privesc conceptul de banalitate a răului, par să pornească mai degrabă de la neînțelegerea lui. Arendt nu și-a propus în niciun moment să-l exonereze pe Eichmann de vină, să-l facă să pară nevinovat în ochii lumii, cum i s-a reproșat. Arendt nu spunea că Eichmann a acționat orbește și că nu e responsabil de faptele lui, ci doar că a fost incapabil să-și gândească acțiunile, să se pună în locul victimelor. Ce ne propune Arendt cu sintagma asta, banalitatea răului, este să ne provoace să regândim natura răului extrem, pentru că mai toți avem tendința de a mitologiza răul, de a-i conferi o dimensiune diabolică. Eichmann ist kein Mephisto. Iar odată ce înțelegi acest concept al lui Arendt, cred că poți foarte ușor apoi să-i găsești aplicații și în alte instanțe ale răului. Motivul pentru care cred că e foarte valoroasă și azi această observație cu privire la natura răului e acela că ne poate forța să căutăm adevăratele cauze ale răului. Să nu ne mai ascundem după povești care împart lumea în buni și răi, îngeri și demoni, eroi și brute. Cauzele suferințelor noastre sunt de multe ori mult mai puțin spectaculoase decât ne fac să credem bulele în care trăim. Mediocritatea, lăcomia, inegalitățile, lipsa spațiilor publice în care oamenii își pot forma și testa opiniile, faimosul "pe mine nu mă interesează politica" și până la urmă,
incapacitatea de a gândi pe cont propriu, despre care vorbea și Arendt și care e și o problemă a zilelor noastre. Bine, o altă critică pe care a primit-o Arendt a fost aceea că a fost păcălită de piesa de teatru jucată de Eichmann în timpul procesului și că el a fost, de fapt, mult mai fanatic și mai motivat ideologic decât a lăsat să se vadă în timpul procesului. Nu știu dacă e așa, dar ideea asta că oamenii nu trebuie să fie musai sadici ca să comită răul extrem mi se pare foarte utilă și relevantă pentru noi și astăzi. Uneori, oamenii fac rău și produc multă suferință pentru simplul motiv că nu au gândit până la capăt o problemă, pentru că s-au pripit. Iar de asta se face vinovată, din păcate, până și Hannah Arendt. Banalitatea răului nu e singura scriere a Hannah Arendt care a stârnit controverse. Înainte de asta, în 1959, Arendt a scris un eseu, Reflections on Little Rock, în care i-a descris pe părinții de culoare care se luptau pentru desegregarea școlilor din sudul Americii drept parveniți social și i-a acuzat că își folosesc copiii pentru a obține acces la școlile dominate de albi. Asta l-a făcut pe celebrul scriitor Ralph Ellison să o acuze pe Arendt că nu înțelege experiența oamenilor care trebuie să trăiască într-o societate care nu îi recunoaște și în ale cărui idealuri nu sunt implicați. Acum puțin context istoric. Înainte de 1954, majoritatea școlilor americane din statele sudice erau segregate din punct de vedere rasial. Copiii de culoare nu aveau voie să meargă la aceleași școli la care mergeau copiii albi. În plus, școlile pentru populația de culoare primeau mai puține fonduri decât cele pentru copiii albi. În 1954, Curtea Supremă a decis că segregarea școlilor pe criterii rasiale este ilegală, moment din care școlile albilor ar fi trebuit să se deschidă și elevilor de culoare. Numai că schimbarea nu a fost acceptată cu ușurință. În prima zi de școală din septembrie 1957, 9 copii de culoare s-au hotărât să se înscrie la liceul central din Little Rock. O zi înainte însă, părinții lor au fost avertizați că școala nu va putea să-i protejeze în cazul izbucnirii unor violențe, iar sub același pretext, guvernul statului Arkansas a trimis Garda Națională în Little Rock. Ce vedem în imagine e cum i-au împiedicat să intre în școală pe elevii de culoare în acea zi cei din Garda Națională. În aceeași zi s-au adunat și o mulțime de persoane albe hotărâte să facă același lucru, să împiedice niște copii să intre în școală. Ei bine, 2 ani mai târziu, Arendt alegea să scrie despre părinții lor parveniți și despre cum și-au folosit copiii ca să forțeze pătrunderea lor în școlile albilor. E de înțeles așadar de ce a fost aspru criticată pentru felul în care a tratat marginalizarea populației afroamericane din SUA. Rasismul ei, vizibil și în alte lucrări, din păcate, este analizat cu atenție în cartea Hannah Arendt and the Negro Question. Bernstein scrie că Arendt și-ar fi recunoscut o parte din greșeli într-o scrisoare din 1982, în care îi răspunde scriitorului Ralph Ellison. Mi-am propus ca după acest video să mă documentez și eu mai mult pe tema asta, să caut schimbul de scrisori și să încerc să înțeleg cum a putut o gânditoare care a scris atât de mult și de profund despre rasism și marginalizare, inclusiv din propria experiență de refugiată, să se raporteze atât de greșit la experiența cetățenilor de culoare din SUA. Nu știu. To be continued pentru mine. Și sincer, mă bucur când reușesc să fac astfel de videouri care mă aduc și în fața unor aspecte mai puțin luminoase ale oamenilor pe care îi admir. Iar asta pentru că mi-amintește că niciun gânditor nu trebuie idolatrizat și scutit de gândirea noastră critică. Arendt ar fi fost cu siguranță de acord cu asta. Pentru mine, ea va rămâne mereu gânditoarea care m-a făcut să-mi dau seama de importanța politicii și mai ales a implicării noastre politice. Și datorită ei, nu mă număr astăzi printre cei care spun cu lejeritate nu mă interesează politica. Cred că ar trebui să ne intereseze politica chiar și atunci, sau mai ales atunci când e inconfortabil să facem asta și când ne vine să spunem opriți planeta, vreau să cobor. Pentru că nu avem această opțiune, contrar a ce ar vrea să ne facă să credem miliardari excentrici precum Elon Musk. De altfel, Arendt a și vorbit despre pericolul alienării noastre de pământ. Pentru ea, pământul e însăși chintesența condiției umane. E singura planetă pe care o avem, care ne găzduiește cu atât de multă generozitate și în care ne putem face unii altora viața mai bună sau mai rea. De fapt, când ne vine să spunem mi-aș dori să părăsesc planeta, e semnul clar că ar trebui să rămânem, să fim curajoși și să ne implicăm mai mult decât până atunci. Nu știu cu ce ați rămas voi de la Arendt, ce ați citit din ea, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, nici cu ce ați rămas de pe urma acestui video, dar m-aș bucura să aflu mai multe de la voi în comentarii. Pe data viitoare!